călțun, rupe bitul. Dă-te dracu, Abel, ești o pizdă, te iau la palme. Dă-te dracu, vorbesc pe Telegram cu fane și te put în gură și te iau și la palme. Oh, că o katana, dă-te dracu, că vine călțun cu avionul și te bate și te îndoaie și după aia îți iei somnul de la pumnul meu. Știi că este greu, călțun Marianu este zeu, este un ateu. Dă-te dracu, vă omor, zic că sunt Hitler, vă bag în lagăr și vă dă la o muie, fac o primă sau două, trei și pe sebi că îl iau și îl bag la purcei. Dă-te dracu, că te bați cu Matei, ești un fraier, dă-te dracu, știi că dacă nu vine iubite ta